Bun. Asta a fost un generator de 800 de W. Mi s-a rupt conectica între partea propulsoare, motorul mecanic, și partea generatoare, motorul electric, generatorul electric, generatoare de curent electric. Bun. Deci s-a rupt conectica, i-am pus furie, curea. Bun. Și urmează să-i fac șașiu, jug și dispozitiv de a pune alternator, că pompă de apă. Ok. Yes. Yes. Am un anel mai vechi, are nimic, îmi scoate bine purificatorul, îmi încarcă bine, durație foarte economă. Mi s-a rupt toba, are nimic. N-am cum să nu. Îmi lași cu toba. Am făcut și proba. O să mai mișcă, uite. Prinse acolo. Îi dădui colier adevărat. Da, colier românesc. Și uite, puse și butonul de pornit și în același timp cuplat. Și alimentarea reloului de încărcare, regulatorului de încărcare. Cam asta. Gata. Am făcut și panoul de prindere. Acum mai am mățăraiele. Să le leg, să le pun tranzistorii. Asta e fapt. Asta am muncit cel mai mult. Asta, ca să n-am balans. Să nu am balans. Vine prinsă aici și aici. Ăsta o să vină îmbrăcat în furtun. Așa. Ca să nu... În sfârșit, mă apropii de final. Aici vin siguranțele.
Aici vine cuplarea după releu mare mecanic pe releu electronic, care o să încarce și dacă alternatorul se învârte mai încet, dacă turația motorului e mai mică. Aici conectez cablu plus minus, plus minus. Rezervorul, nu o să cadă releul, nu o să cadă filtrul de aer pus, cuplare releu și pornire. Asta e pentru a-i da nas. Când nu am pornire, ăsta spune deschis trapă, închis trapă, la șocul. Muncesc la brichete, care am avut noroc cu cheia franceză ca să lărgesc gaura. Așa, pentru că cel mai gros burghiu al meu a fost ăsta. Cel mai gros. Acum am tâșiturile ăștia în care intră asta de la brichetă. Mai am asta aici, asta nu e chestie de fierărie. Ce am mă la nas? Brichetele merg. Adică nu au joc la modul ăsta. Ca să nu ai venit niciun pic de joc. Aici o să pun un bec, un LED, flicurici, luminițe, chichimichi, chichimichiuri. Viva Serma! Mă gândeam, din ce-i fac eu clemele ăștia aici, peste rezervor, că îi stătea urât cu colierele. Știi? Mă apucai să tai cornier, că n-am placbandă. Mă gândeam, mamă, să vezi acum găureală, îndoitură, să-mi cadă pe fix. Până am venit ideea, am trecut pe lângă sârma asta de 100 de ori. Și nu m-am gândit la... Uite. Deci, încă o dată, viva sârma. Fără elemente de protecție. Direct. Încărcăm bateria mare și oricum trebuie să fac proba la vibrație. Noi leg elementele de protecție, fac proba la vibrație. Se încarcă foarte bine, într-un moment. Este pe relemul mecanic. Am schimbat liniile de rezervor. Am schimbat pornirea automată pe care o fac. În sfârșit, terminai și elementul de releu ăsta cu buton de comandă pentru a mă muta după releu mecanic pe releu electronic. Da, îmi luă muncă asta. Îmi luă, pusei și diodele pe releele celelalte.
pe telefon, că nu te duie, văd, pe filmat, ia dracu, filmat, dar de ce nu filmat? O iau de la cap. Deci merge, domnul, merge perfect. Mai sunt elementele care o să vină pentru hidrogen, bine, o să mai fie de mâncăm, momentul când o să mă cuplez aici cu hidrogen. Ăștia sunt fuzibilele pentru brichete și ieșiri auxiliare. Una e de brichete, una e de ieșiri. Acea de ieșiri. Ăștia sunt protecții. Acum trec pe releu electronic. Motorul se accelerează singur. Așa. Acum am trecut pe releu mecanic. Bun, astea sunt brichetele. Normal că se accelerează. Una deja a sărit. Deci tot ce era în căpățoare. Op! Venim pe altă. Roșii. Acum accelerează la ele. Așa. Cam. Gata, mărule, uite. Îi fac, i-am făcut ăștia, i-am pus pe 5 amperi. Ca să iau dici. Să îmi decupleze alimentarea după bornele bateriei în momentul când se oprește motorul. Îi făcut aici un ochi de ăsta să nu-mi frece. E bine, să-l văd eu că se dezlipește, că-l mai lipesc eu. Așa, o să vin cu ele aici. De aici o să vin pe releul ăsta. Pe releul ăsta. Da. Și îmi decuplează cei 12 volți. În momentul când se oprește motorul, că se termină benzina sau că se neacă sau că se le ia dracu. Oprește motorul mecanic și da. Motivele lui. Așa, acum o să bag macaroane. De aici unul, ca să mi-l țină așa, din vibrație să nu se lase, eu știu, în jos, și macaron de aici. Aici o să vin cu el. Ăsta este un grup de diode care îmi redresează din alternativul alternatorului în continuu și etc. Bine. Power, asta e pentru tancul de 150 de amperi, 200 până la 300 de amperi. Se oprește motorul acum, contactul rămâne pus. Trebuie să comand din altă parte. Grupul de diode. Totul e ok. Încarcă fără probleme.
greu să dau pe alea iese, sincer. Uite, în sfârșit, acum pot să spun că se încarcă, așa cum se încarcă o baterie. Regresorul ăla era, vai de mama lui. L-am luat pe mai mare și l-am luat degeaba. Tot s-au dus bietul. Merge pe ton. Astea sunt alte circuite pentru când mă conectez cu pornire automată și cu deci acum am trecut pe greu. Lasă pe greu. Asta cu instalația pe care vreau să fac instalația de microfon. Să merg în paralel și cu microfonul. Așa. Ce sunt filtre. Avem și eu. Ia să vedem brichetele. Brichetele. Motorul s-a accelerat singur. Gata, mărule, pusei pe G-Mic la muncă. Îmi bagă în instalația de 12 volți. Deci acum nu mă apucai de treabă, naibii, să bagă în saloane alea. Trebuie să-mi bagă ăștia. Încarc o dată bateria, până o mut și pe astea dincolo, dar o să le bag în chioș până închid vagonul mare. Așa, și... Bă, bebe, tată, bă. Lumina. Becul. Albec. Odată. Albec. Uite aici. Toate 4 becuri în salon, vezi? Și acum e mai pe forță că nu mai e din tancul de baterii. Uite. Toate 6 becuri au și G-Mic și acceleră și început să scoată flăcări pe nas. Uite ce lumină am.